Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor, la etalarea generală pentru luna februarie. În primul și în primul rând vreau să vă anunț că am niște probleme cu gâtul. Soțul meu a pescuit un pui de gripă și probabil că mi-a dat și mie așa un pic de probă și voi încerca să vorbesc cât mai calm, să zicem așa, că nu prea mă ține vocea și vreau să termin toate zodiile, că dacă nu o să aibă alții de pierdut și nu vreau să se întâmple acest lucru. Și în al doilea rând vom face crucea celtică. Este foarte dragă această etalare și mi-era foarte dor să o fac, mai ales că în luna februarie se vor întâmpla multe lucruri importante pe cer și consider că ne va da destul de multe, această etalare ne va da foarte multe informații. Așadar, etalare generală, țineți cont, luați dacă rezonează vreun mesaj cu voi, luați-l, dacă nu, lăsați-l aici. Bineînțeles că vom scoate carte și pentru provocare și surpriză și hai să-i dăm bătaie să vedem ce vrea să se arate pentru voi. Energia ta, 9 de monede. 9 de monede este o carte extraordinar de sănătoasă, aș spune, și de frumoasă pentru a reprezenta energia unei persoane, pentru că ne arată o persoană sigură pe ea, ne arată o persoană mândră, ne arată o persoană, să zicem, orgolioasă pentru ceea ce este, pentru ceea ce a obținut în viață sau pentru ceea ce poate obține. Este cartea burlacului, în general, este acea persoană care, hai să spunem că și-a construit singur, da? Și-a construit singură o bunăstare emoțională, o bunăstare financiară. De-aia vorbim despre siguranță. Și o persoană care se simte bine cu ea însăși, da? Indiferent că e singură sau dacă este într-o colaborare sau parteneriat. Situația. Regina de spade. Ca situație, Regina de spade ne arată o situație care trebuie analizată, care trebuie, hai să spunem, evaluată, nu neapărat criticată, ci trecută prin filtrul rațiunii într-un mod sănătos. Da? Pentru că Regina de spade este o energie care poate fi destul de critică sau autocritică. Așadar, hai să vedem cu ce vine această situație care trebuie analizată. As de bâte. Poate fi vorba și despre un soi de autoritate pe care tu trebuie să o implementezi. Da? Ok, și avem un 8 de monede. Pentru unii dintre voi poate avea legătură cu jobul, de exemplu, sau cu un anume proiect pe care îl aveți, sau cu un proiect, nu neapărat jobul, nu doar jobul este un proiect, da? Nu doar nu putem numi proiect doar ceea ce ține de creativitate. Proiect poate fi și vreau să mă, nu știu, îmbunătățesc din punct de vedere al studiilor, al mentalității, al logicii, să muncesc într-atât încât să muncesc cu mine, da? Să mă îmbunătățesc, să fac o muncă personală ca să pot să fiu cât mai coerent, să fiu cât mai nu neapărat logic, pentru că logica, fiecare dintre noi avem logica noastră din punctul meu de vedere, da? Eu asta observ în jurul meu, că logica mea nu se potrivește cu logica soțului meu, cu logica fiicei mele și așa mai departe. Poate că situația în sine ne arată faptul că, de ce nu, trebuie să fii un pic mai riguros în ceea ce privește ce viață nouă vrei să începi. Sau cum vrei tu să fii, să te reînnoiești într-un fel sau altul, depunând, bineînțeles, eforturile și să fii foarte atent la detalii, la orice detaliu ți se arată. Fie că e la muncă, fie că e vorba despre tine, fie că e vorba despre ce se întâmplă
da? Persoanele din jurul tău, în relația ta sau dacă nu ai o relație, este vorba despre a fi critic într-un mod constructiv. Da? Cam asta este imaginea, aș putea să spun, a ceea ce se vede în luna februarie. În mintea ta avem Turnul. Poate fi o energie de iluminare, cade fisa, în sfârșit se aprinde becul, vei înțelege ceva, vei descoperi ceva. Dacă aici vorbim despre a mă iertați, dragii mei, dacă aici este vorba despre a-ți pune mintea la contribuție și a fi autocritic sau critic, însă într-un mod constructiv, aici vedem cum probabil că ți se va revela o soluție, da? Sau tu vei găsi un răspuns și te vei ilumina în legătură cu ceva anume. Wow, cu 10 de cupe. Foarte interesant. Poate avea legătură cu familia pentru unii dintre voi sau cu viața de cuplu și cu toate traumele. Poate că e vorba despre traume din copilărie sau legate de familie. Vei înțelege altfel lucrurile, îți vei vedea altfel părinții, indiferent că ai suferit sau nu, sau te-au făcut să suferi sau nu. Nu aș spune neapărat, poate pentru puțini dintre voi ar putea să existe cazul ca voi să trebuiască să fiți mai autoritari, să vă impuneți punctul de vedere. Da, pentru că dacă aici au existat probleme în familie, aici e vorba de comunicare, dar comunicare înțeleaptă, comunicare dreaptă, corectă. Da? Dacă au existat probleme în legătură cu familia voastră sau traume, aici este vorba pentru a le spune, a vorbi cu cei din familie, nu a crea un haos sau un dezastru, atenție, da? Deci aici nu acuzăm tu din cauza ta că tu m-ai făcut să fiu, nu știu, să am foarte multe frici, tu m-ai făcut să sufăr, tu. Nu e despre asta, este despre a construi, nu a distruge. Așadar, încercați să fiți foarte coerenți ce aveți de spus și să fie constructiv. Dacă vedeți că nu aveți cu cine, pentru că aici e vorba despre o revelație, se vede, domne. Dacă în continuare nu ai cu cine și nu ai cu cine, pentru că indiferent cât de bine spui acele lucruri care te-au durut familiei, dacă familia nu, la rândul ei, nu acceptă și nu participă și nu face eforturi, atunci pentru puțin dintre voi e posibil ca voi să vă treziți la realitate și să ziceți n-am cu cine, nu mai țin cont că e mama, că e tata, mulțumesc sau nu știu, spune cum crezi tu mai bine pentru tine ca tu să scapi de acele traume, da? Onorează faptul că părinții te-au adus pe lume, însă nu trebuie să rămâi legat de ei. Eu dau exemplu cu părinții, dar poate fi vorba despre copii. Da? Nu are importanță. Fiecare dintre voi, nu știu care e povestea, mesajele sunt astea. Așezați-le unde credeți că vi se potrivesc. Nu trebuie să-mi țin familia aproape dacă în continuare nu fac decât să-mi facă rău. Da? Acum, am văzut o chestie asemănătoare la Gemeni. Nu știu dacă aveți de-a face cu sau aveți planete și în zodia Gemenilor, pentru că Săgetătorul și Gemenii sunt pe aceeași axă. Și am spus, nu la Gemeni acum în etalarea pentru februarie, ci bonusul din ianuarie, am spus ceva de genul ăsta legat de respect, însă acolo era vorba despre respectul pentru părinți sau respectul pentru oricine din viața noastră. Este respect în momentul în care este reciproc. Dacă cineva din familia mea nu mă respectă și nu mă face să mă simt
comod în sânul familiei, nu am de ce să-l respect. Din punctul meu de vedere vorbeam acolo. Și am primit un comentariu de la o doamnă care a zis că bat câmpii, că respectul pentru părinți e respect. Respectul se câștigă pe ambele părți, dragii mei. Indiferent că părinții noștri ne-au adus pe lume, ei consideră că sunt niște divinități, că și eu sunt părinte la rândul meu. Dacă eu aș considera că sunt o divinitate și că copilul meu, fata mea trebuie să mă respecte, indiferent dacă sunt o animală sau nu, atunci lăsați-mă să mă îndoiesc că merită să vorbim despre respect. Același lucru aș putea să spun că văd și aici. Nu știu dacă are legătură aici, este vorba despre o eliberare. Turnul eliberează, ne eliberează de toate problemele legate de familie sau membrii familiei noastre. Da. Așadar, aici e vorba despre coerență, este vorba despre a vedea cu claritate, este vorba de a fi constructiv și a rezolva pentru tine, da? Pentru tine anumite lucruri care au legătură cu familia ta. În subconștient avem 6 de cupe. 6 de cupe este cartea copilului interior, dacă vreți, este cartea trecutului îndepărtat, în general. Ia uite ce frumos, ne arată un 8 de spade și ne arată un 10 de bâte. Un trecut care vine încărcat cu foarte multe poveri. Acest trecut, cel puțin în subconștient, povestea din capul tău în legătură cu familia ta este una dezastruoasă, este una cu foarte mari responsabilități, a trebuit să fii responsabil probabil de mic copil, ceea ce pe tine te-a adus întotdeauna în, hai să spunem, în stagnare. Nu, e ca și cum din cauza acestui trecut, acestor poveri sau acestor responsabilități care ți s-au cerut sau care ți s-au pus în cârcă, încă aceste lucruri încă te împiedică în prezent ca tu să poți să vezi evoluție sau avans în viața ta. Însă ideea este aici că trebuie văzut absolut tot ce are de văzut cu acest trecut. Da? Trebuie văzut, evaluat, trecut prin filtrul rațiunii tale cu cel ce ești în momentul de față ca să-l poți elibera. Să te poți elibera odată pentru totdeauna de acele poveri pe care nu aveau, hai să spunem, nicio noimă, sau acele responsabilități care ți s-au pus în cârcă de mic copil, care, normal, copilul trebuie să fie copil până la o anumită vârstă. Unii dintre voi probabil că n-ați avut copilărie și asta încă vă face să vă coste foarte mult să aveți liberul arbitru sau să vă dați voie să vă ascultați liberul arbitru. Să vă dați voie să greșiți. Mulți dintre voi nu vă dați voie să greșiți. Mulți dintre voi aici poate fi vorba despre familia e familie și respectul e respect. Nu știu dacă e neapărat un soi de justificare sau e doar învățat așa. Nu știu ce să zic. Dar pare că nu reușiți să vă folosiți liberul arbitru din cauza acelor poveri. Poate că, de ce nu ar strica niște terapie în legătură cu ce s-a întâmplat în trecutul vostru îndepărtat, da? De mici copii. Hai să vedem. În trecut avem 8 de bâte. În trecut, adică trecutul recent aici, da? Cu 8 de bâte. Vorbim despre o foarte multă energie. Ai fost deschis la multe. Poate că a fost o perioadă în care probabil ai ascultat foarte multe lucruri. 8 de bâte e cartea comunicării, e cartea internetului, poate că ai stat foarte mult pe podcasturi, pe, nu știu, chestii de genul, da? Care să te ajute să îți centrezi energia într-un singur punct. Ar putea să fie 10 de spade și 6 de monede. Poate că toate mesajele sau, mă rog,
tot ceea ce venea ca informație către tine sau ce a venit ca informație către tine în ultimele luni a jucat un rol, îmi vine să spun. Au fost momente în care te punea la pământ pentru că simțeai că nu are nicio noimă și momente în care găseai un echilibru. Ultima perioadă aș spune că nu a fost una, hai să spunem, fluidă. A fost una destul de între una oscilantă. Între bine și între, nu aș spune rău, ci aici pot să vorbesc despre informații legate de a fi o victimă. Ce înseamnă să fii victimă? Unele probabil că le-ai înțeles, altele nu. Informații despre reciprocitate. Ce înseamnă reciprocitatea? Unele informații s-au pupat, altele nu. Da. De-aia spun, unele le-ai înțeles, altele nu. De ce? Poate că pentru că tu nu erai decât în energie de captare de informații. Nu erai în energie de echilibrare a informațiilor. Adică ascult, integrez informația, o trec prin filtrul, că și bâtele înseamnă tot un soi de, hai să spunem, dacă spadele înseamnă comunicare și bâtele înseamnă tot comunicare, dar spadele sunt rațiunea noastră, modul nostru de a gândi și aici este modul în care captăm mesajele. Aici se vede că mesajele au fost captate cu viteză, au fost foarte multe mesaje sau foarte multe podcasturi ascultate sau cărți citite, nu are importanță, însă nu le-am așezat, nu le-am lăsat să se așeze și de foarte multe ori am căzut în latura neînțelesului. Pentru că e ca și cum mesajele le putem asculta sau putem căuta, dar până nu le așezăm ca să vedem ce facem cu ceea ce ascultăm, nu avansăm, nu se vede avans și de aia spun că e posibil ca unii dintre voi să vă fi petrecut timpul în ultima perioadă cu această dorință de a absorbi tot felul de informații, dar nu s-au așezat toate în voi, nu v-ați dat voie să se așeze toate în voi. Acum, pentru alții dintre voi, putem să vorbim despre faptul că ați încercat să aveți discuții care să rezolve anumite lucruri, poate cu cineva din familie, de ce nu, însă aceste discuții nu au dat roade, nu. Pare că fiecare o ținea pe a lui într-un fel sau altul aici cu 6 de monede și nu s-a ajuns la niciun consens între voi și persoana cu care ați avut aceste discuții. Hai să vedem, în următoarele 3 luni de zile avem un paj de bâte. Pajul de bâte este și el un mesager, toți pajii sunt mesageri. Hai să vedem cu ce vine acest paj. Să beau o gură de apă. Avem forța și ok, era să cadă Marele Preot. Dacă vorbim despre pajul de bâte ca fiind un mesager, putem să vorbim despre mesaje care au, să spunem, funcția să te împuternicească, să-ți dea mult mai multă putere de acțiune, dar mai ales putere de compromis. Compromisul întotdeauna trebuie să fie în primul și în primul rând cu noi. Dacă nu există compromis cu mine însă,
Degeaba eu fac promisiuni sau mă compromet cu partenerul de viață că poate nu mă țin de cuvânt. În primul rând trebuie să mă respect pe mine și să fiu pentru mine. Dacă aici vorbim despre mesaje care vin către tine să te împuternicească, vorbim pentru a te hai să spunem, împământa, pentru că Marele Preot e cartea Taurului, da? Taurul înseamnă picioarele pe pământ. Vorbind despre Marele Preot, putem să vorbim și că este cartea familiei, este cartea tradiției. Poate că aceste mesaje îți arată într-un fel sau altul, aceste informații îți vor arăta într-un fel sau altul care este puterea familiei sau ce înseamnă o familie puternică, o familie împământată. Ce pot mai spun dacă nu luăm acest paj ca fiind un mesager sau ca fiind mesaje? Putem să vorbim despre pajul de bâte ca fiind energia ta de începător, da? Începător practicant, să zicem. Începător al unui nou drum în viață, însă aici este ca un adolescent care vrea să experimenteze, pentru că toți pajii sunt energii adolescentine, acea curiozitate și puritate a adolescentului care pornește în viață. Când suntem adolescenți, dacă dăm timpul în urmă și ne aducem aminte cum eram când eram adolescenți sau dacă acum ne-am pune în piele de adolescent, cum am putea noi să începem un nou drum în viață? Aici vorbim despre a avea. Băta înseamnă voință, înseamnă chef de viață, chef de a trăi, am dat voie să trăiesc, să experimentez. Ca eu să-mi dau voie să trăiesc și să experimentez, în primul și în primul rând trebuie să am, hai să spunem așa, nu știu dacă neapărat încredere, că până la urmă adolescentul are încredere în viață, are încredere în el și nu este frică să experimenteze. Dacă e vorba despre un nou drum sau un nou mod, de a-ți trăi viața, încearcă hai să spunem așa, să ții sub control instinctele primare. De ce spun instinctele primare? Pentru că acest leu pe care îl vedem în această imagine reprezintă animalul din noi. Animalul din noi cine este? Este instinctul nostru de supraviețuire. Încearcă să-l ții sub control, pentru că un adolescent, de exemplu, așa cum am spus, nu se gândește în a supraviețui, se gândește în a-și trăi viața și a avea sute și sute de experiențe. Indiferent cum ai fost crescut, indiferent cum ai fost educat, indiferent ce tip de religie ai, indiferent care sunt, hai să le numim așa, care este viziunea ta de viață, trebuiesc, hai să le spunem, nu știu dacă fuzionat, ceea ce tu aduci prin ADN-ul tău, cum ai fost crescut, educat și așa mai departe, are o valoare. Bineînțeles că are o valoare. Tot ceea ce ne-au arătat acasă are o valoare. Tradiția este importantă, însă nu este totul. Dacă noi nu conștientizăm că viața noastră e viața noastră și ceea ce am fost învățați este ceea ce am fost învățați, trebuie să facem, să separăm lucrurile ca să le înțelegem într-un fel sau altul. Eu nu sunt doar tradiția mea, eu nu sunt doar
pe acest pământ nu sunt doar ca să respect ce a zis mama, tata și așa mai departe, nu sunt pe acest pământ doar ca să, da, să respect regulile, nu sunt pe acest pământ doar ca să supraviețuiesc, sunt pentru a-mi construi propriile mele experiențe de viață. De aia vorbim aici despre următoarele 3 luni de zile, te invită să-ți dai voie să fii un experimentator, dacă vrei, în ciuda modului în care ți-ai trăit viața până acum, în ciuda modului în care ai gândit până acum sau cum ți s-a... Pentru că Marele Preot înseamnă dogmă din punct de vedere negativ, da? În ciuda dogmelor și a viziunilor de viață antice și de demult, aici este preia frâiele vieții tale și dă-ți voie să experimentezi. Și compromisul, din nou vorbim aici, compromisul este față de tine, întotdeauna. Ți se cere voință să-ți învingi într-un fel sau altul acel ego, dacă vrei, putem să spunem cu Cartea Forței, acel ego care a fost construit după niște reguli, probabil foarte dogmatice, da, ca să nu zic antice. Provocarea, uite, provocarea e pe parte de familie. Acum nu vorbesc neapărat despre familie ca fiind părinți și așa mai departe, nu, poate că este viziunea ta de familie, ce înseamnă familie sau că poate sunteți singuri unii dintre voi sau, mă rog, sau poate nu mai aveți familie, da, mă refer, adică nu mai sunt părinți în viață și așa mai departe. Însă provocarea e pe parte de 10 de cupe, în afară de Cartea Familiei, vorbește despre dorință. Fiecare dintre noi ne dorim să fim fericiți. Fiecare dintre noi ne dorim să avem armonie în viața noastră, da? Bunăstare și așa mai departe. Fiind aceste 10 de cupe pe planul mental la tine, putem să vorbim despre cum înțeleg de fapt ce înseamnă cu adevărat familie. Familia nu înseamnă doar pe roze. În orice familie există și uscături, cum se zice la noi, în orice familie există și lucruri urâte, există și tragedii, există și binele și rău, și lumina și întunericul. Și aici este ca și cum abia acum văd sau abia acum mi-am dat seama de anumite lucruri. Și ca și cum viziunea ta despre familie se schimbă. Provocarea vine din punct de vedere al acestei ori familie, ori dorință de a avea o familie sau conceptul de familie, da? Cinci de băte, ai conflicte. Unii dintre voi sunteți provocați din punct de vedere emoțional în legătură cu conceptul de familie și avem și o rege de cupe. De ce? Pentru că încă mai aveți niște conflicte interioare în legătură cu partea masculină, aș spune, din viața voastră. Indiferent că sunteți bărbați sau femei, tatăl probabil că a fost o figură, pentru unii dintre voi a fost o figură contradictorie, adică era blând, dar violent în același timp. Nu știu dacă are sens. Bine, nu violent, mă refer că a fost violent cu adevărat. Ori era o persoană cu stări contradictorii, adică acum era bine, dintr-o dată se schimba totul și sărea așa, cumva, de fond în sus, cum zic eu. Poate și voi ați rămas cu anumite sechele. Există niște conflicte interioare în legătură cu partea masculină. Poate fi vorba și despre de ce nu mai există de ce nu mai există bărbați blânzi
în această epocă. De ce nu mai există bărbați romantici sau nu știu, habar n-am, zic. Aici, conflictul poate fi legat și de eu nu pot să mă duc să fac terapie, pentru că aici avem imaginea psihologului. Nu pot să mă duc să fac terapie când e vorba de familia mea. Sau când e vorba despre concepția mea de familie. E ca și cum n-are noimă. Cum să mă duc eu să fac terapie în privința asta? Sau cum să mă duc să fac terapie cu tata? Că tata a fost un om bun. Caută că probabil e ceva inconștient aici. Ceva din copilărie. Căutați, dragii mei, fiecare dintre voi aveți un blocaj undeva în subconștientul vostru. Un blocaj pe care încălcărați cu voi. Are legătură cu responsabilitatea sau cu a fi responsabil. Cine din... Acum, aici avem o energie masculină. Eu nu pot să spun... Energiile în tarot se schimbă. Poate fi figura mamei, de exemplu, care avea o energie mai masculină, dar mai, hai să spunem, introvertită, atenție, pentru că aici avem o certă introversie în regele de cupe, da? De-aia spun că nu neapărat cine a fost persoana din copilăria ta care ți-a spus că nu ești responsabil sau că trebuie să fii foarte responsabil, că viața e doar despre responsabilitate. Cu acea persoană trebuie să-ți clarifici tu aceste lupte interioare pe care le ai. Dacă vorbim despre provocări din punct de vedere emoțional, în afară de această terapie pe care o poți face, putem să vorbim despre, pentru cei care aveți o relație, poate fi vorba despre discuții pe care ar trebui să le aveți cu partenerul de viață în legătură cu bunăstarea relației voastre. Pardon, așa. Adică, ca să ne câștigăm echilibrul și fericirea, din nou, să ne recâștigăm fericirea în relație, trebuie să învățăm să fim compasivi, iertători, blânzi, empatici și deschiși sufletește să vorbim despre ce se întâmplă, care sunt conflictele dintre noi în relație, de ce ne certăm ca chiorii. Cinciu de bâte e o carte a certurilor tâmpite, îi zic eu. Ne certăm pe degeaba, în loc să aprofundăm în problemele noastre, noi ne contrazicem, ne certăm contrazicându-ne. De-aia îi se spune contradicție, cinciului de bâte, da? Fiecare dintre noi o ținem pe a noastră în loc să ne dedicăm trup și suflet rezolvării acelor contradicții ca să ne reconstruim fericirea. Pentru că este foarte simplu ca în momentul în care dăm de greu în relație și toți trecem prin greutăți în relație, dragii mei, credeți-mă, tendința noastră este să rupem relația. Pentru că e calea cea mai ușoară. Mintea noastră ne spune, doamne, dacă nu se mai poate, asta e, nu se mai poate, ce să mai discutăm. Bineînțeles că dacă vorbim despre trădări, avem două cărți, da? Când vorbim despre trădări, despre infidelități, e mult mai complicat, însă eu mereu spun, dacă încă te afli în această relație, trebuie să conștientizezi că trebuie să pui și tu din partea ta. Chiar dacă tu ești cel care ai fost înșelat, trezește-te și pune și tu, dacă încă mai ești în relație. Dacă nu, du-te din relație, că nu ai ce să faci. Atenție la critică. O relație este despre două persoane întotdeauna și până am să mor am să repet acest aspect. Nu există un singur vinovat, indiferent cât de bine dă povestea că eu am fost înșelată și așa mai departe. Care e motivul pentru care am fost înșelată? Dacă eu am fost înșelată pentru că partenerul meu este unul care îi place să meargă din floare în floare și eu am știut asta dintotdeauna, cine este vinovat? Partenerul meu sau eu că l-am luat?
L-am luat pentru că l-am acceptat. Acum, la un moment dat, nu mai accept. Dar de ce? Dacă nu a fost cazul și partenerul m-a înșelat, mă întreb de ce m-a înșelat, dacă totul mergea perfect între noi. Trebuie să existe un motiv întotdeauna. Da. Nu spun asta ca să te simți vinovat sau să simți că vezi, Doamne, ești obligat să ierți sau nu. E doar pentru conștientizare. Doar pentru conștientizare. Trebuie să vedem ambele fațete ale monedei, nu? Surpriza, spânzuratul, surpriza este, hai să spunem așa, o situație care te va pune într-un fel sau altul nu în impas, ci te va forța să gândești. Te va forța să privești lucrurile din toate punctele de vedere sau situația din toate punctele de vedere. Spânzuratul și el este o carte de iluminare, o carte care ne ajută dacă ne dăm timp, pentru că e vorba despre asta, a aștepta, și în timp ce aștepți, nu stai degeaba, ci gândești. Pe toate părțile povestea, da? Hai să vedem. Pentru că spânzuratul de-aia ajunge la iluminare, din cauza faptului că stă și gândește. Marele preot și doiul de spade. Ok, pentru unii dintre voi are legătură cu ce nu... La ce trebuie tu să stai să îmi venea să zic, să dai vueltas, că aici îmi vin cuvintele în spaniolă. Să dai vueltas în spaniolă, a dar vueltas înseamnă a rumega, da? A gândi pe toate părțile, cum am zis. Ce se întâmplă? În ce vrea să ne spună această poveste, da? În cazul fiecăruia dintre voi. Aici are legătură cu, poate fi, pentru unii dintre voi are legătură cu voi. E ceva ce voi nu acceptați la voi. Acum, ce nu, dar nu că nu acceptați pentru că nu vreți, pentru că sunteți căpoși, pentru că nu vedeți. Este ceva, poate fi subconștient, atenție, da? Această persoană este foarte rigidă, ea e așezată pe o piatră, da? Să zicem așa. Cu mâinile încrucișate pe piept cu acele spade și legate la ochi. Ce vrea să ne spună acest gen de energie este că această persoană este închisă din punct de vedere emoțional, da? Pieptul nostru, în piept se află inima și aici vorbim despre nu vreau să simt, nu vreau să văd, e legată la ochi, și nu vreau să mă mișc, e așezată pe o bucată mare de stâncă, da? Pe un scaun de piatră. Asta înseamnă foarte mare rigiditate. Poate că tu nu-ți dai seama că ai o chestie rigidă în tine. Ce poate fi rigid în tine? Aici avem împăratul care vrea să ne arate ce poate fi rigid în tine. Există o structură interioară, împăratul înseamnă o structură interioară construită într-un mod rigid. Poate fi vorba despre această construcție de mic copil. Nu neapărat că ai fost crescut cu biciu, da? Ca să fii o persoană responsabilă, o persoană, nu știu, așa, scoasă la Xerox ca părinții, muncitoare, altceva să nu știi în afară de să faci. Pentru că împăratul are imperii, da? Adică este cineva, are un statut. Poate că ceea ce ar trebui să-ți dea de gândit sau îți va da de gândit printr-o anume, nu știu, o surpriză, ceva te va pune pe gânduri. Ceva care are legătură cu percepția nucleului familiar, care are legătură cu modul în care tu sau ce înseamnă pentru tine familie, care are legătură cu experiențele pe care tu le-ai avut în copilărie, poate
Aici vei descoperi, te vei ilumina în legătură cu, da mă, acum văd că am și eu multe bube în cap, cum zic eu, da, că fiecare dintre noi le avem, dragii mei, că de-aia viața e despre a munci cu noi înșine, nu a munci cu celălalt sau pentru celălalt. Este un soi de eliberare de o structură rigidă pe care o ai și tu. Și da, săgetătorul, pe partea negativă, păcătuiește de rigiditate, de dogmatism, are propriul dogmatism. Așadar, poți descoperi la tine anumite lucruri. Poate avea legătură și cu ego-ul, poate avea legătură cu un soi de control, poate avea legătură cu un soi de, hai să o numim, dominare. Îți place să domini, să te ții controlul, îți place să tirania care o vedem în împărat este acea tiranie soft, dacă vrem să o numim soft, acela care dă cu pumnul în masă și este tată în casă, de exemplu, da? Sau este, nu știu, el e cel care aduce cei mai mulți bani în casă și el e șeful, da? De-aia vorbim că împăratul are un statut. Când zicem împărat, știm care era imaginea împăraților, da? O chestie pe care tu nu o vezi la tine. Însă, dacă stai să dai toată povestea vieții tale așa, pe toate părțile, o vei descoperi. Concluzia, 7 de spade. Acum 7 de spade este cartea energiei aceluia care poartă mască, care de fațadă poate face ceva. Este o energie de autosabotaj, este o energie de interes. Hai să vedem cu ce vine la pachet ca să putem să o detectăm. Eremitul și asul de monede. Ok, aș spune că este pozitivă această concluzie, nu văd nimic periculos. 7 de spade pentru mine, singurul lucru pozitiv pe care îl are este faptul că el lucrează în secret, adică nu zice nimic la nimeni, face din umbră anumite lucruri ca să aibă de câștigat, da? Un fel de își vede interesul, dar pe pozitiv. Doamne, dacă interesul meu este ce? Să construiesc, să găsesc soluții cu eremitul, atunci o fac. Dar o voi face în modul tac și fac. Ca un lup. Vă aduceți aminte când facem etalarea bonus și scot cărți din oracol? Este un oracol care vorbește despre inteligența lupului și zice: fă totul în liniște, să nu te știe nici vântul, nici pământul, dar să o faci. Concluzia este că săgetătorul se va pune să facă anumite lucruri, să găsească soluții constructive, să se pună pe picioare el, să-și pună pe picioare viața. Aceste lucruri trebuie să făcute în privat sau le va face în privat săgetătorul. Aș spune că în primul și în primul rând mulți dintre voi vă veți da voie să stați cu voi, pentru că eremitul înseamnă introspecție interioară. Până când eu nu fac introspecția în mine însumi, să-mi văd măscuțele, să-mi văd interesele, să mă văd în modul în care eu sunt cel care încerc să manipulez ceva. Manipularea poate exista și pe pozitiv, dragii mei, nu doar pe negativ. Dar exact cum am spus cu spânzuratul, să mă văd pe mine și să mă citesc din toate unghiurile și din toate punctele de vedere. Atunci când intru înăuntrul meu și recunosc față de mine că nu trebuie să mă mint pe mine, 7 de spade, cartea mincinosului, nu mă pot minți pe mine sau, indiferent cât de mult aș încerca să-i mint pe ceilalți, pe mine nu mă pot minți. Așadar, aici e vorba despre fac introspecția,
mă văd cu adevărat, îmi recunosc toate măștile, îmi recunosc bubele din cap, cum am zis, și mă apuc să caut soluția. Soluția știu că stă în mâna mea. Este să fiu constructiv sau să reconstruiesc. Cam asta este, să-mi reconstruiesc viața, indiferent de tot ce am trăit, da. Foarte tare, talarea, nu mai am altceva, dragii mei. Sper că a rezonat ceva cu vreunii dintre voi. Ne vedem în următorul material, nu știu, vom vedea ce vom face. Vă pupăcesc! Ceau!